foarte precis și să spunem totuși că Real Madrid în acest moment are un avantaj clar în fața lui Bayern, pentru că Realul are în coardă pe extraordinarul Casillas, care a parat un penalti inclusiv în acest meci, în timp ce Kraft este un tânăr aflat la început de carieră. L-a pierdut și pe but, într-adevăr, Bayern. A fost aproape Kraft la această fază. Este un moment important pentru Badstuber, care a ratat odată în fața lui Casillas. Cu emoții și a doua oară. Este 1-1 însă. Bayern München a câștigat ultima oară Liga Campionilor la penaltiuri. Tot cu de la Milano din spaniolă. 2001, da, cu o echipă spaniolă, este vorba de Valencia. Atunci însă Oliver Kahn era în poarta celor de la Bayern. Totul altfel stăteau locurile. Și Rafael Van der Vaart, foarte multe lovituri, a apărat și în timpul meciului. Fluierat de suporteri, el a jucat la Hamburg în Bundesliga, a fost un rival pentru Bayern, minge a lui Van der Vaart, trimisă însă foarte precis de vicecampionul mondial. 2-1 pentru Real Madrid. Să nu uităm însă că nemții sunt excepționali în ceea ce privește loviturile de departajare. Au fost foarte multe serii, de exemplu la Cupa Mondială, în care Germania a mers mai departe în detrimentul Angliei și în detrimentul... Germania nu a fost eliminată niciodată de la Cupa Mondială sau de la un campionat european. Acum se bat nu doar Germania, îl vedem din top. Un jucător însă foarte matur. Insuficient de matur, totuși. Cel mai matur este Iker Casillas. Fantastică abilitatea lui Casillas de a para lovituri de la 11 metri. El este un portar redutabil în toate momentele jocului. L-am văzut în diverse ipostaze în acest meci absolut strălucitor. Aici chiar a trimis prost Altintop. Moment important pentru Xabi Alonso. Xabi Alonso, cum spuneam, a reușit să marcheze într-un moment culminant al carierei sale în finala Ligii Campionilor. Marchează și acum. Și iată, cei de la Real transformă primele lor 3 penaltiuri. Deocamdată Bayern are un singur gol marcat și un alt penalti ratat. Ce cadru am văzut între doi portari. O diferență imensă între ei. Acest Kraft și uriașul Casillas. Otel. Foarte bine. Da. Casillas a ghicit colțul, însă Otel a trimis perfect. De ajuns de înalt pentru ca Iker Casillas să nu poată para. Însă vedem, Real Madrid păstrează avantajul unui penalti transformat. Până acum Kraft nu a reușit să pareze și mai are avantajul că are jucători foarte buni la acest exercițiu, foarte buni executanți de 11 metri. Dacă nu mă înșel, Benzema a fost indicat ca al patrulea jucător care se bate pentru Real Madrid. Într-adevăr, Karim Benzema este cel care bate acest penalti și iată-l pe Kraft, neavând replică nici în această fază. Dacă a fost pe fiecare minge a fost aproape, dar dacă Iker Casillas va para acum sau dacă un jucător al celor de la Bayern va trimite pe lângă poartă, totul s-a terminat. Dacă nu e gol, s-a terminat. Într-adevăr, și Brafaid este al patrulea. Nu e neamț. Până acum nemții au marcat, doar turcul a ratat. Casillas nu pare deloc marcat de acest moment. O experiență uriașă pentru capitanul lui Real. Da, și iată, este clar omul acestei partide. Iker Casillas a impresionat mai ales în prima repriză, atunci când a salvat Realul în 3 situații de singur cu un jucător advers. Acum Iker Casillas parează 2 lovituri de la 11 metri și Real câștigă aici pe Allianz Arena împotriva celor de la Bayern München în această partidă omagială organizată în onoarea celui mai mare personaj din istoria lui Bayern München și a unei dintre cele mai mari personalități din istoria fotbalului mondial, Franz Beckenbauer. Așa cum Bayern i-a stricat centenarul lui Real, și spaniolii s-au răzbunat și le-au stricat petrecerea, deși văd că jucătorii ambelor echipe sunt